Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi o să ne jucăm cool. Da, haideți să începem. S-a auzit cam tare, dar nu știu ce o să ziceți voi. Și direct intrăm în joc, nu mai stăm. Objective, become a real douchebag. How to gain mass for no reason. Enhance your style. Aici ne învață ce trebuie să facem ca să devenim un douchebag. Flirt with the chick. Are you ready? Let's go! Da, bine, asta, fata asta să ne fie un douchebag. Haideți să răcăm și să urcăm la mușchi. Doi mușchi. Hai să facem și noi campaigns bun. Nu ne trebuie campaigns. Nu, ne trebuie mușchi. Haideți să facem mușchi. Și în direct este un stați nițel. Asta, gata. Și avem 4%. 5%. Hai să facem 100% mușchi. 5 mușchi. Haideți, mai mulți mușchi. 6 mușchi. Haideți să vedem ce putem să facem cu această domnișoară. Haideți să le luăm niște steroizi. Hai să lucrăm și aici, niște steroizi. Am bătut ceva, 7. 8. Maxim 10. Animaps. Ne-a dat harta. Bun, dar nu trebuie harta, că nu e și butoane. Deci pe aceasta nu putem să atingem încă. Steroizi, dăm steroizi. Hai, băgăm steroizii. Băgăm la sală, haide. Ha? Bă? Hai, steroizii, hai, faceți-vă treabă, băi, steroizii. Doi. Nu trebuie să nu știu. Yay! Cred că atât de mulți ne sunt de ajuns. Haideți să mergem. Ne-am deschis mapa. Haideți jos la bar. Încoace stai. Încoace așa. Și hai. Dacă domnișoara e blocată, hai să mai facem mușchi. Trebuie că nu mai pe aici. Nu mai stau pe aici. Facem bani. 20. Hai, fă, te-ai deblocat? Nu te-ai deblocat. Adică cred că trebuie să mă duc sus la de bar. Să mă îmbăt o țără. Adică cu asta pot. Dă-ți pe o bere, mâncați-și. Mâncați-și talentul tău. Mai dă o bere, mâncați-și. Hai, mâncați-și talentul tău, ce faci, băi.
trebuie să fiu și... Nu au giganca. Așa. Hai, Some like two teams, like chicken boots like your style, you know. Pintiloni cei mai scumpi pintiloni luăm. Cei mai scumpi și cei mai buni ăștia. 2. Bă, dă-te dracu ce scump. Am dat pe o scumpătate. Așa, bă, 4%. Swag. Freză. Hai să vedem freză. Hai să vedem fătiță. Asta e. 6, hai. Am făcut și level 5. Hai să mergem la doamna Pântișoră Lăbar. Ce se întâmplă aici sus la Lăbar? Uitați că eu am dat din greșeală pe filmare. Hai să apoi sus la Lăbar. Aici e țiganca asta care o să o lăsăm în pace, că n-avem treabă cu ea. Ooh la la, you fresh young meat. Never went on silver. Dăring. Haideți să beau priete mult. Trei bere, 3 să beau ca să... Asta, acum. You're in your deathbed. Holla! Holla! Cam atât și cu acest episod. Eu am fost Ștefan și v-am salutat.